Piața bursieră americană este una dintre cele mai mari și mai diverse din lume, oferind o gamă largă de oportunități pentru investitorii de toate tipurile. Astăzi vorbesc despre cele 11 sectoare de activitate și despre factorii care influențează performanța lor. Are loc o rotație a sectoarelor economice în funcție de ciclul economic și ciclul pieței de capital. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod și ce folosiți: telefon, calculator, tabletă sau televizor? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Cele 11 sectoare în care se împarte piața din SUA au fiecare un ETF reprezentativ care poate fi tranzacționat. Să luăm pe rând sectoarele și să vedem care sunt și ce caracteristici au fiecare. Primul sector este tehnologia, cu ETF XLK. Are o pondere de 28% din piața din SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai importante companii pe care le are în componența acest sector ar fi Microsoft, Apple și Nvidia. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 35,08% pe ultimul an. Pe locul 2 este sectorul servicii financiare cu ETF XLF. Are o pondere de 14,47% din piața din SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai importante companii pe care le are în componența acest sector ar fi Berkshire Hathaway, JP Morgan Chase și Visa. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 28,44% pe ultimul an. Pe locul 3 este sănătatea cu ETF XLV. Are o pondere de 11,03% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componență acest sector ar fi Johnson & Johnson, Merck și Pfizer. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 9,65% pe ultimul an. Pe locul 4 este sectorul bunuri de consum discreționar, cu ETF-ul XLY. Are o pondere de 10,45% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componență acest sector ar fi Amazon, Tesla și Nike. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 20,84% pe ultimul an. Pe locul 5 este sectorul industrial cu ETF-ul XLI. Are o pondere de 9,08% din piața din SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componență acest sector ar fi General Electric, Caterpillar și Boeing. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 26,13% pe ultimul an. Pe locul 6 sunt serviciile de comunicații cu ETF XLK. Are o pondere de 8,83% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componență acest sector ar fi Google, Facebook și Netflix. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 32,48% pe ultimul an. Pe locul 7 este sectorul bunuri de consum stabile, cu ETF-ul XLP. Are o pondere de 5,61% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componența acest sector ar fi Walmart, Coca-Cola și Philip Morris. Performanța pe care o are la momentul filmării este de 8,38% pe ultimul an. Pe locul 8 este energia cu ETF XLE. Are o pondere de 5,02% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel.
Cele mai cunoscute companii pe care le are în componența acest sector ar fi ExxonMobil, Chevron și Occidental Petroleum. Performanța pe care o are sectorul la momentul filmării este de 8,38% pe ultimul an. Pe locul 9 este sectorul materialelor de bază, cu ETF-ul XLB. Are o pondere de 2,83% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componența acest sector ar fi Linda, Southern Copper și Ecolab. Performanța sectorului pe care o are în momentul filmării este 21,89% pe ultimul an. Pe locul 10 sunt imobiliarele cu ETF XLRE. Are o pondere de 2,41% din piața din SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componența acest sector ar fi Prologis, American Tower Corporation și Realty Income. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 7,98% pe ultimul an. Pe locul 11 sunt utilitățile cu ETF XLU. Au o pondere de 2,27% din piața SUA. Acest sector este format din industriile pe care le vedeți în acest tabel. Cele mai cunoscute companii pe care le are în componența acest sector ar fi NextEra Energy, Duke Energy și American Electric Power. Performanța sectorului pe care o are la momentul filmării este de 14,62% pe ultimul an. Vedem aici harta companiilor pe sectoarele de activitate și performanța lor pe ultimul an. Practic, dacă dorim să avem o diversificare pe sectoarele de activitate, ar trebui să avem măcar 11 companii, câte una din fiecare sector. Dacă ținem cont de ciclurile economice, există o rotație a sectoarelor. Putem alege doar companii din sectoarele care performează bine. Performanța sectoarelor variază în funcție de o serie de factori, cum ar fi ciclul economic. În perioadele de creștere economică, acțiunile din toate sectoarele tind să performeze bine. Cu toate acestea, sectoarele care sunt sensibile la creșterea cheltuielilor consumatorilor ar fi comerțul cu amănuntul și bunurile de consum. Ele tind să performeze cel mai bine. În perioadele de recesiune, acțiunile din toate sectoarele tind să scadă. Cu toate acestea, sectoarele care sunt defensive, cum ar fi utilitățile și bunurile de consum, tind să performeze mai bine decât sectoarele care sunt mai sensibile la ciclul economic, cum ar fi sectorul industrial și materialele. Războaiele economice pot avea un impact negativ asupra sectoarelor care sunt dependente de importuri sau exporturi. De exemplu, un conflict comercial între SUA și China ar putea avea un impact negativ asupra sectorului tehnologic, deoarece multe companii americane de tehnologie se bazează pe China pentru componente și producție. Politica monetară a Rezervei Federale poate avea de asemenea un impact semnificativ asupra piețelor financiare. De exemplu, atunci când Fed crește ratele dobânzilor, este mai scump pentru companii să împrumute bani, ceea ce poate duce la o scădere a prețurilor acțiunilor. Inflația poate eroda profiturile companiilor și poate duce la o scădere a prețurilor acțiunilor. Ratele dobânzilor pot avea de asemenea un impact asupra prețurilor acțiunilor. De exemplu, atunci când ratele dobânzilor sunt scăzute, este mai atractiv pentru oameni să investească în acțiuni, ceea ce poate duce la o creștere a prețurilor acțiunilor. Performanța fiecărui sector sau ETF-ul care îl reprezintă este determinată de performanța companiilor individuale din portofoliul său. Reglementările guvernamentale pot avea un impact semnificativ asupra anumitor sectoare. De exemplu, reglementările mai stricte privind emisiile pot avea un impact negativ asupra sectorului energetic. Tendințele schimbătoare ale consumatorilor pot avea de asemenea un impact semnificativ asupra anumitor sectoare. De exemplu, creșterea comerțului electronic a avut un impact negativ asupra sectorului comerțului cu amănuntul tradițional. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectele. Voi continua să postez mai multe materiale în fiecare săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți pentru a înțelege mai bine domeniul economic.
Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă apreciați munca mea și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest videoclip despre teoria mâinii invizibile a lui Adam Smith.